Bună ziua, prieteni! Astăzi, 5 august, vom citi Acatistul Sfântului Cuvios Ioan Iacob de la Neamț. Întru tine, Părinte, cu o sârdie s-a mântuit cel după chip, căci lăsând lumea și patria ta, ai luat crucea lui Hristos și în Valea Iordanului te-ai așezat spre nevoință. Pentru aceasta și cu îngerii acum se bucură cuvioase, Părinte Ioane, Duhul tău, roagă-te lui Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre. Cuviosul Ioan, părintelui nostru, cel mult cinstit, cântare de laudă să-i aducem, că prin multă nevoință de cămara cerească s-a învrednicit, iar prin pilda vieții sale, pe toți ne învață să urmăm cu dragoste și credință Mântuitorului Hristos. Pentru aceasta îi cântăm, bucură-te, Părinte Ioane, mult nevoitorule. Făcătorul îngerilor și al oamenilor, purtătorul de grijă al tuturor, din pruncie te-a rânduit în grija bunicii tale, spre ocrotire și povățuire. Aceasta, cu dor de pusnicie, trăind toată viața, a fost dăruită de Dumnezeu ca să împlinească dragostea părinților tăi trupești, iar tu, Sfinte, ai fost chemat să împlinești dorința vieții ei. Pentru aceasta îți cântăm. Bucură-te, viață de ofrandă, bucură-te, singurătate împlinită, bucură-te, nevoință luminată, bucură-te, căutarea iubirii părintești, bucură-te, aflarea Tatălui Ceresc, bucură-te, dobândirea mântuirii Fiului, bucură-te, gustarea mângâierii Duhului, bucură-te, ocrotitorul Maicii Domnului, bucură-te, prietenul de taină al Sfinților, bucură-te, văzătorul veșniciei, bucură-te, candela bisericii, bucură-te, sol de veghe al neamului tău, bucură-te, Părinte Ioane, un nevoitorule. Din tinerețe ai viețuit duhovnicește și ai împlinit lipsa dragostei părintești cu iubirea dumnezeiască, descoperindu-te în chip minunat pentru care slăvim pe Dumnezeu și cântăm, aleluia! Luminat de credință, întărit de nădejde, îmbogățit de iubire sfântă, ai dorit tinerețea veșnică din tinerețile tale. Astfel ți-ai îndreptat sufletul către Dumnezeu pentru care îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te cel hrănit cu scripturile, bucură-te cel curățit cu lacrimile pocăinței, bucură-te cel povățuit de sfinții părinți, bucură-te cel luminat cu rugăciunea, bucură-te cel trecut prin focul ispitelor, bucură-te următorule al sfinților trei tineri, bucură-te aflarea tinereții veșnice, bucură-te dobândirea vârstei înțelepte, bucură-te lucrarea faptelor bune, bucură-te căutarea raiului ceresc, bucură-te ascultarea dumnezeieștilor cuvinte, bucură-te, Părinte Ioane, un nevoitorule. Singurătatea din copilărie ți-a luminat-o Hristos cu grija de mântuirea sufletului, odorul de mare preț, iar lipsa fraților trupești ți-a împlinit-o cu mângâieri duhovnicești, de aceea mulțumind lui Dumnezeu cântai, aleluia! Făgăduințele monahicești le-ai împlinit cu sfințenie după îndemnul Dumnezeescului Duh care zice: faceți făgăduințe și le împliniți Domnului, astfel făcându-te ascultător ai viețuit în feciorie și în sărăcie de bunăvoie, pentru care te cinstim cu unele ca acestea. Bucură-te, ascultătorul tuturor! Bucură-te, mângâierea celor săraci! Bucură-te, hrănitorul străinilor! Bucură-te, slujitorul părinților! Bucură-te, sfătuitorul fraților! Bucură-te, ajutătorul bolnavilor! Bucură-te, iubitorul fecioriei! Bucură-te, paza conștiinței! Bucură-te, rugăciune fierbinte! Bucură-te, priveghere îndelungată! Bucură-te, ajunare cu folos! Bucură-te, povățuire nevinovată! Bucură-te, Părinte Ioane, un nevoitorule! Mintea și sufletul ți le-ai curățit cu rugăciunea și pocăința, făcând din peștera ta poartă către cer, căci împreună cu tine și îngerii cântau, aleluia! Dorind mai multă liniște sufletească, te-ai îndreptat către Dumnezeu prin rugăciune și ai împreunat petrecerea în peșteră cu postul, miruind iadul gândurilor deșarte, pentru care îți cântăm așa. Bucură-te, dor de liniștire, bucură-te, dor de curăție sufletească, bucură-te, dor de pusnicie, bucură-te, dor de smerenie, bucură-te, dor de locuri sfinte, bucură-te,
Dor de patria cerească, bucură-te, dor de sfințenie, bucură-te, dor de lumină necreată, bucură-te, cel ce ai unit peștera cu cerul, bucură-te, prietenul îngerilor, bucură-te, vorbitorule cu Dumnezeu, bucură-te, rugătorule pentru noi oamenii, bucură-te, Părinte Ioane, mult nevoitorule. Dorind să moștenești împărăția lui Dumnezeu, ai părăsit patria ta pământească și te-ai sălășuit în țara sfântă, ca să te închin la locurile de nevoință ale prorocilor, ale apostolilor și ale altor următori ai lui Hristos, ca și în cer să cânți împreună cu ei, aleluia! Locurile petrecerii Domnului Hristos pe pământ ți-au fost ca niște îndemnuri care te-au povățuit către viața veșnică din dorința iubitoare de Dumnezeu, pentru care îți cântăm așa. Bucură-te căutătorul țării sfinte, bucură-te aflarea locurilor sfinte, bucură-te locuitorul Ozevei, bucură-te văzătorul Betleemului, bucură-te iubitorul Iordanului, bucură-te îndrăgirea Galilei, bucură-te închinătorule la Ghețimanii, bucură-te pelerinul Golgotei, bucură-te lăudătorul învierii, bucură-te iubitorul taborului, bucură-te căutarea Eleonului, bucură-te prietenul cerului, bucură-te Părinte Ioane, un nevoitorule. Viețuind în Valea Iordanului, ți-ai petrecut viața ca pe o treaptă a urcoșului ceresc, mereu în ostenel duhovnicești, aflând în suflet dor de liniște și cer și rugându-te pentru pământeni, cântai lui Dumnezeu, aleluia. Cu sufletul pururea mulțumitor, te-ai socotit fericit pentru sălășuirea vremelnică în țara sfântă. De aceea, cu bucurie, ai cântat mereu laude lui Dumnezeu, iar noi strigăm ție așa. Bucură-te că ai înțeles taina Iordanului, bucură-te că ai cinstit botezul, bucură-te că te-ai rugat botezătorului, bucură-te că ai slăvit pe Mântuitorul, bucură-te că ai chemat pe Mângâietorul, bucură-te că ai preamărit treimea, bucură-te că ai iubit biserica, bucură-te că te-ai însoțit cu pocăința, bucură-te că ai îndrăgit nevoința, bucură-te că ai aflat milostivirea lui Dumnezeu, bucură-te că ai biruit suferința, bucură-te că ai găsit pacea cerească, bucură-te, Părinte Ioane, mult nevoitorule! Primind harul preoției cuvioase de dumnezeiască purtarea de grijă, ai fost rânduit egumen și povățuitor al monahilor români de la Iordan, pentru care lăudăm pe Dumnezeu și cântăm aleluia. Ca povățuitor al fraților viețuitori din schitul românesc de la Iordan, nu ai uitat de făgăduințele monahicești, silindu-ți mereu firea către împărăția lui Dumnezeu, dorirea cea adevărată și fiind călăuză duhovnicească tuturor fraților răscântăm. Bucură-te, povățuitorul cel ales de Dumnezeu, bucură-te, părintele celor încredințați spre povățuire, bucură-te, ajutătorul celor slabi, bucură-te, lumină celor neștiutori, bucură-te, ridicarea celor căzuți, bucură-te, pildă de povățuire, bucură-te, îndemn cu îndelungă răbdare, bucură-te, mustrare părintească, bucură-te, certare cu folos, bucură-te iertarea celor îndreptați, bucură-te primirea celor întorși cu pocăință, bucură-te plinirea tuturor, bucură-te Părinte Ioane, mult nevoitorule. În pustia Hozevei te-ai așezat ca într-o țarină bine roditoare de fapte duhovnicești unde, însoțit de îngeri, ți-ai sfințit sufletul după rânduierile viețuitorilor de mai înainte, ca împreună cu ei încerci să cânți aleluia. Având dorința de îndreptare sfântă și sporire duhovnicească, pustia și chilia în care ai locuit te-au învățat cum să-ți petreci viața aceasta departe de grijile cele lumești, pentru care îți cântăm. Bucură-te podoaba bisericii, bucură-te chip îngeresc, bucură-te dumnezeiască dorință, bucură-te duhovnicească în aripare, bucură-te cugetare la moarte, bucură-te gândire la veșnicie, bucură-te ostășie adevărată, bucură-te stăpânire de sine, bucură-te locuitorule în pustie, bucură-te pilda monahilor, bucură-te râvnitorul liturghiei, bucură-te ruga prinsă al rugăciunii, bucură-te Părinte Ioane, mult nevoitorule. Oamenii sunt nepricepuți, iar cuvintele sunt slabe, n-a arătat cu adevărat râvna și ostenelile tale cuvioase prin care ai dobândit viețuirea cerească pe pământ. Pentru aceasta noi cântăm lui Dumnezeu, aleluia! Fiind binecuvântat de Dumnezeu cu darul poeziei, ai alcătuit versuri cântând viața veșnică pe care ai dorit-o și minunatele locuri sfinte, de aceea și noi îți cântăm.
Bucură-te, alăută în versuri, bucură-te, lăudătorul locurilor sfinte, bucură-te, cântărețul raiului, bucură-te, îndrăgirea poeziei, bucură-te, lauda monahilor, bucură-te, cântarea virtuților, bucură-te, stihuitor al rugăciunii, bucură-te, psaltire și harpă, bucură-te, gând încununat cu cânt, bucură-te, poezie înțeleaptă, bucură-te, cugetare la cele cerești, bucură-te, răvnirea celor duhovnicești, bucură-te, Părinte Ioane, mult nevoitorule. Toată viața ai petrecut o osteneală neîncetată și ai încununat-o cu sfârșit creștinesc, intrând în lumina împărăției cerești. Aceasta dorind-o și noi cântăm lui Dumnezeu, aleluia. La adormirea ta cuvioasă, în chim minunat, s-au adunat în peșteră călugări, pelerini credincioși și un stol de păsărele, pentru a te petrece până la ușa veșniciei, întristându-se vremelnic pentru scurta despărțire. Iar noi cu evlavie strigăm către tine așa. Bucură-te, viețuire neîncetată, rugăciune, bucură-te, încununare cu sfârșitul creștinesc, bucură-te, mutare la viața veșnică, bucură-te, cel slujit de monah la mormântare, bucură-te, cel jelit de păsările cerului, bucură-te, osteneală preschimbată în odihnă, bucură-te că moartea nu te-a despărțit de noi, bucură-te, cel ce tainic te arăți prietenilor credincioși, bucură-te, dezgropare cu minuni înconjurată, bucură-te, făclierul scos de Domnul din mormânt, bucură-te, bucuria oștii credincioșilor, bucură-te, mângâiere pentru cei din neamul tău, bucură-te, Părinte Ioane, nevoitorule. Oștile cele cerești de îngeri și de sfinți te-au primit într-ale lor pentru ca în cor să-i cânți Domnului în veci. Acelora ne alăturăm și noi și cântăm, aleluia. Mintea fiindu-ți strajă pentru trupul cel de dur, în tot timpul vieții tale te-ai făcut părtaș cu sfinții în cerească locuință, pentru care și noi te lăudăm cântând așa. Bucură-te, rugă sfântă către Părintele Ceresc, bucură-te, râvnă mare izvorâtă din credință, bucură-te, cunună prea binecuvântată, bucură-te, lepădarea grijilor lumești, bucură-te, dobândirea darului mântuitor, bucură-te, împlinirea dorințelor sfinte, bucură-te, cel ce ai urcat pe muntele fericirilor, bucură-te, răvnitorule ca și Ilie, bucură-te, ostenitorule înțelept, bucură-te, locuitorule cu sfinții, bucură-te, cel ce ai înmulțit talanții, bucură-te, cuvioase, mare rugător pentru noi, bucură-te, Părinte Ioane, mult nevoitorule. Părinte Ioane, Dumnezeu te-a ales din neamul românesc ca pe o duhovnicească ofrandă care a fost arătată lumii ca un semn de întărire în vreme de necazuri. De aceea, toți binecredincioșii creștini neîncetat cântăm lui, aleluia. Pentru viețuirea ta aleasă și sfântă, te-a proslăvit Dumnezeu și te-a încununat cu cinste, iar noi împreună cu toți credincioșii ortodoși cântăm unele ca acestea. Bucură-te, fiule al Moldovei, bucură-te, frate și părinte duhovnicesc, bucură-te, locuitorul țării sfinte, bucură-te, nevoitorul pustiei, bucură-te, pregustarea bucuriei cerului, bucură-te, sfințenie arătată în lume, bucură-te, rugăciune în suflet și în trup, bucură-te, că ai unit crucea cu învierea, bucură-te, întărirea răbdării noastre, bucură-te, credință lucrătoare prin iubire, bucură-te, slujitorul al lui Hristos, bucură-te, ajutătorul al celor din necazuri, bucură-te, Părinte Ioane, mult nevoitorule! O, cuvioase Părinte Ioane, mult nevoitorule, fii mijlocitorul nostru, auzi-ne pe noi cei ce ne rugăm ție și ne ajută ca împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! O, cuvioase Părinte Ioane, mult nevoitorule, fii mijlocitorul nostru, auzi-ne pe noi cei ce ne rugăm ție și ne ajută ca împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! O, cuvioase Părinte Ioane, mult nevoitorule, fii mijlocitorul nostru, auzi-ne pe noi cei ce ne rugăm ție și ne ajută ca împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu, aleluia. Făcătorul îngerilor și al oamenilor, purtătorul de grijă al tuturor, din pruncie te-a rânduit în grija bunicii tale spre ocrotire și povățuire. Aceasta, cu dor de pusnicie, trăind toată viața, a fost dăruită de Dumnezeu ca să împlinească dragostea părinților tăi trupești, iar tu, Sfinte, ai fost chemat să împlinești dorința vieții ei. Pentru aceasta scântăm. Bucură-te, viață de ofrandă, bucură-te, singurătate împlinită, bucură-te, nevoință împluminată, bucură-te,
căutarea iubirii părintești, bucură-te aflarea Tatălui Ceresc, bucură-te dobândirea mântuirii Fiului, bucură-te gustarea mângâierii Duhului, bucură-te ocrotitul Maicii Domnului, bucură-te prietenul de taină al Sfinților, bucură-te văzătorul veșniciei, bucură-te candela bisericii, bucură-te sol de veghe a neamului tău, bucură-te, Părinte Ioane, mult nevoitorule. Cuviosul lui Ioan, părintelui nostru, cel mai cinstit, cel mult cinstit, cântare de laudă să-i aducem, că prin multe nevoință de cămara cerească s-a învrednicit, iar prin pilda vieții sale pe toți ne învață să urmăm cu dragoste și credință Mântuitorului Hristos. Pentru aceasta îi cântăm, bucură-te, Părinte Ioane, mult nevoitorule! Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor Sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin, amin, amin. Doamne ajută, prieteni, să ne revedem cu bine și la alte filmări.